Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată te invit la o citire generală, în cadrul căreia vreau să văd care este situația și ce urmează în viața ta în următoarele ore, maxim câteva zile, din momentul în care vezi acest videoclip. Să vedem situația și ce urmează pe dragoste, bani, carieră, dar să vedem și surpriza, în ce context și despre ce e vorba. Bun, avem puterea. Aici văd o perioadă în care cineva nu mai are răbdare, în care cineva a obosit într-o situație anume. Pentru unii văd aici o petrecere la care mergeți sau poate să fie o perioadă în care vreți să vă simțiți bine, vreți să fiți iubiți, vreți să faceți ceva pentru sufletul vostru, văd o atracție foarte puternică față de cineva sau față de un domeniu de activitate. Este cu adevărat un moment aici foarte profund, un moment în care cineva este provocat de o anumită situație. Lucrurile nu sunt stabile. Hai să vedem în dragoste care e situația. Și avem regele de bâte. Pentru unii văd o conexiune cu o zodie de foc, leu, berbec, săgetător. În momentul de față văd energia unei persoane care este foarte energică, pozitivă, poate să facă sport, poate e o persoană care se ocupă cu zona afacerilor, dar este și o persoană mai puțin serioasă, adică fie este vorba despre cineva care are nevoie mereu de aventuri, de trăire intensă, de pasiune. Este o persoană care râde, glumește, dar ce mai văd aici este faptul că în unele cazuri energia unuia dintre voi nu e chiar atât de serioasă, nu e chiar atât de sigură. E o perioadă aici de luptă de putere și cu această arcană o perioadă de gelozii, dar și o perioadă cu pasiune. Ce anume se întâmplă? Moartea, ok, o legătură cu un scorpion. Aici este vorba despre o transformare foarte mare în această relație. Dacă ești o persoană singură, văd aici că viața ta urmează să se schimbe. Fie printr-o conștientizare pe care tu o ai în acest moment, și care te va determina să-ți schimbi atitudinea față de dragoste, față de oamenii din jurul tău. Mai am un mesaj important pentru cineva, nu e valabil pentru toți, și anume un bărbat important din viața ta trece prin niște transformări, prin niște schimbări majore. Poate avea niște probleme în momentul de față. Mai văd aici, pentru alții dintre voi, faptul că dacă ești într-o relație și lucrurile nu mai funcționează, nu sunt serioase, urmează o discuție de genul totul sau nimic. Și aici e clar că se vor lua niște decizii. Hai să vedem despre ce este vorba. Cineva găsește o soluție. Poate soluția ține de a închide relația asta dacă nu mai funcționează. Sau afli un secret. Totuși văd abundență, bucurie, bani. Cineva rezolvă o situație. Este o schimbare foarte mare de energie. Deodată cineva găsește o soluție și e fidel, e liniștit, e serios. Văd o persoană care stă și păzește ceva anume și care nu vrea să plece dintr-un loc. O discuție cu un prieten te-ar putea ajuta foarte mult aici, în viitorul apropiat, sau poți să cunoști pe cineva printr-un prieten. Dar, uite, eu văd clar că se închide această stare de indecizie. Mai departe. Wow, este ceva legat de o relație serioasă, un angajament, o căsnicie, o dovadă de iubire. Cineva pleacă la un drum. Da, dragilor, aici dacă sunteți singuri,
Vedeți că voi veți găsi soluția asta printr-un prieten. Și veți găsi pe cineva foarte curând. Sau dacă ești într-o relație, aici vor fi niște discuții foarte intense, foarte frumoase, care vor clarifica povestea. Sunt discuții aici, sunt certuri pentru unii. E ceva legat și de o a treia persoană, pentru unii dintre voi. Da? Pentru unii dintre voi. Cineva va alege, doar că cineva văd aici că rămâne puțin trist sau supărat. Să vedem oracolul ce spune. Da, secrete pe care le vei afla. O protecție mare și o transformare, care e cu mare noroc pentru tine. Hai să vedem pe bani și pe carieră, 6 de cupe. Văd că îți place foarte mult ceea ce faci. De asemenea, văd niște bani care îți pot veni din trecut. Pe de altă parte, unii văd că aveți legătură cu zona copiilor, primiți niște bani de la aceștia sau lucrați într-un astfel de domeniu, iar în unele cazuri văd o conexiune la locul de muncă. Ce anume se întâmplă? 5 de monede. Văd aici faptul că fie vei trece printr-o perioadă în care vrei să-ți iei un concediu medical sau o pensionare, aici văd, poate să fie un moment aici din punct de vedere profesional în care abandonezi ceva, lași un obicei vechi în urmă. Niște bani pe care îi poți primi, mai văd. Pentru unii văd o legătură cu zona sănătății, deci merge să vă rezolvați o problemă de sănătate. Poate e ceva legat de rinichi sau de stomac. Cineva ia o decizie să meargă într-o anumită direcție. Unii, așa cum am spus, e ca și cum vă luați concediu, stabiliți și spuneți gata până aici. Niște cheltuieli vechi care pot apărea, dar le rezolvi. Le rezolvi, pentru că, uite, prin a renunța la ceva ce ție nu-ți mai folosește, tu aici vei reuși să-ți faci o carieră cu adevărat și văd un succes foarte mare financiar. Un ajutor foarte mare din partea unui bărbat, văd aici, pentru unii dintre voi. Poate primești niște bani din străinătate sau este vorba despre un proiect sau o călătorie, o vacanță, ceva ce vrei tu să faci. Să vedem și oracolul ce spune și apoi vedem surpriza. Ce spune oracolul? Oracolul vorbește despre însărcinare, despre sănătate. Deci e clar aici un moment de avansare pentru tine din punct de vedere profesional sau personal vorbind, primești o veste bună. Unii e ca și cum dați niște bani pentru a rezolva ceva. Dar e ceva legat și de o călătorie. Hai să vedem în continuare surpriza, în ce context se întâmplă. Surpriza are legătură cu pajul de cupe, deci cu o nouă dragoste, cu o nouă etapă din punct de vedere emoțional, cu o ofertă pe care cineva ți-o face. Are legătură cu o nouă etapă în dragoste sau cu o nouă persoană, dar are legătură cu inima ta, cu sufletul tău. Și despre ce e vorba? 9 de bâte. Cineva aici va îndura ceva anume. Surpriza este că e cineva căruia este teamă și cineva care nu vrea să plece de lângă tine sau nu vrea să renunțe la un anumit lucru. Hai să vedem despre ce e vorba. 9 de bâte. Dacă ești femeie, are legătură cu un bărbat pe care îl poți cunoaște la o zi de sărbătoare. Cineva stă aici lângă tine cu răni. Cineva stă lângă tine cu toate că suferă sau cu toate că are niște probleme. Cineva își asumă un anumit lucru. Asta e surpriza, mai exact. Da, cineva, uite, nu vrea să plece din viața ta, dar tu aici vei avea o surpriză. Iar dacă ești femeie, să știi că tu vei cunoaște o persoană foarte curând. Este o persoană stabilă din punct de vedere financiar, este o persoană sigură pe ea. Doar că îți va fi teamă. Dacă ești deja într-o relație, văd că persoana asta nu vrea să plece de lângă tine. Sau
Poate să-ți spună că are o problemă de sănătate. E ceva legat de o femeie sau ceva ce se întâmplă la o vreme de seară pentru unii dintre voi. Și e o persoană care ia o decizie aici, văd clar, deci o veste pe care o primești privind o situație indecisă legată de dragoste. Totuși e o situație care ție îți va aduce mult noroc, da? Mult noroc. Și din nou mi-apare energia unui nou început și nu știu dacă neapărat este cu persoana asta. Niște surprize pe care le ai de la o persoană obosită, o persoană dragă ție, poate fi o persoană din familie, un prieten. Este o persoană care nu vrea să-și lase, nu știu, familia sau proiectul sau ceva. Surpriza e că cineva o să stea pe loc, deci cineva nu va acționa, cineva nu va pleca dintr-o poveste. Cu toate că se luptă, cu toate că nu este bine într-o situație anume. Să vedem îngerii romantici ce spun. Wow, logodnă. Iubirea ta merge la un alt nivel de angajament. Deci pentru cei care sunteți într-o relație, aici lucrurile chiar se pot schimba, spun îngerii, într-un mod diferit. Poate să fie o persoană din trecutul tău care se întoarce. Însă sfatul îngerilor este ca cineva să-și mențină mintea deschisă, pentru că această persoană poate să fie diferită de ideile tale, diferită de modul în care tu vezi dragostea, vezi iubirea. În foarte multe cazuri văd că cineva mai apare în viața ta, doar că trecutul te va ține în loc și aici depinde de tine ce vrei să alegi. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru atenție. Dacă ai rezonat cu mesajele, te invit să apeși butonul de like, să te abonezi. Dacă ai făcut-o deja, îți mulțumesc pentru acest lucru. Dacă n-ai făcut-o, îți mulțumesc pentru că sunt sigură că o vei face. De asemenea, te invit cu drag și la o altă citire dacă vrei să mai vizionezi, iar dacă vrei să-mi susții activitatea, apasă butonul Alătură-te. Îți mulțumesc pentru că distribui aceste videoclipuri, dar și pentru că recomanzi canalul persoanelor dragi ție. Eu te îmbrățișez cu mare drag și îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.